seara. Tu ești tipul de mi-a zis Moris? Liftierul. Da. Eu sunt. Intră, te rog. O țigară? Mulțumesc. Dă-mi voie să mă prezint. Numele meu e Jim Steele. Amcas? Chiar așa, câți ani ai? Eu? 22. Pe drag. Dar de ce? Tu câți ani ai? Suficient să se știu mai bine. Amcas sau nu? Na. Dar pe tine cum te cheamă? Sunny. Hai să-i dăm drumul. Sunny! Sunny! Sunny. N-ai vrea să mai vorbim un pic? Ce dracu să vorbim? Nu știu, nu mă gândeam la ceva anume. Mă gândeam că poate nu te-ar deranja să discutăm un pic. Foarte bine. Dacă vrei vorbirea, e de drum. Eu am trebuit de făcut. Acum, poate face fără țigară? Nu fumez. Nu ești din New York, nu? Haliu. Am numerat și nu vreau să mi se și funeze haina de tot. Da. De-abia am acum vreau Da. Lucrezi în fiecare noapte? Da. Și ziua ce faci? Dorm, mă duc la film. Ascultă, hai să-i dăm drumul. De ce? Eu nu mă simt în apele mele. Nu am avut o noapte ca strălucită și... Nu cred că mă simt în stare. Care-i problema? Nu, nicio problemă. Dacă... De curând am suferit o operație. Da? Unde? La clavicord. Când ai nevoie asta? Clavicordul? Păi e... E în canalul spinal. E adânc de tot în canalul spinal. Și nasul? Da, și eu. Sunt încă în recuperare. Are ca un tip din filme. Sigur îl știi. A jucat în filmul ăla cu Melvin Douglas. Nu știu. Cu fratele care cade din barcă. Sigur îl știi. Nu știu, mă duc la film cât de rar pot. Ascultă, deci. Nu te deranjezi dacă o lăsăm pe altă dată, nu? S-a povestit. Dormeam când m-a sunat nebunul de Moris. Dacă crezi că am toată noaptea... Dar nu e nicio problemă. Te plătesc. Te plătesc pentru deranj. Doar că ți-am zis, am făcut operație și nu. Și atunci de ce ai zis lui Moris că vreau o fată dacă tocmai ai făcut operație la cum e fizicând? Credeam că o să mă simt în stare. Uite, dacă te ridici un pic, acum mă duc și aduc portofelul și dau bani. Thank you.
5. Pe 15. Dar Moise așa a spus, că e 5 numărul și 15 până la prânz. E 10 numărul. Îmi pare rău, dar de mai mult chiar nu mă șumulești. Poți să-mi aduci și mie țoale sau un deranj prea mare pentru tine? Da. Папа, и слышишь, слышишь.